Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Valurile ispitelor viforăsc smeritul meu suflet și norii primejdilor acoperă inima mea, mireasa lui Dumnezeu, ceea ce-i născut lumina cea dumnezească și mai înainte de veci, strălucește în lumină de bucurie. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! De nenumărate nevoi și scârbe și de vrășmașii cei răi și de primejdile vieții, mântuiește-mă cu puterea Ta, ceea ce ești cu totul fără prihană, ca să laud și să măresc mila Ta cea nemăsurată și folosința Ta cea către mine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Acum, nădăjduindu-mă la sprijinul Tău cel tare, am scăpat și către acoperământul Tău cu tot sufletul am alergat și genunchii îmi plec, Stăpână, și plâng și suspin, să nu mă treci cu vederea pe mine, ticălosul, scăparea creștinilor. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu voi tăcea lăuda totdeauna măririle Tale, că de nu ai fi stătut, o Fecioară, pentru mine pururea rugând pe Fiul și Dumnezeul Tău, cine m-ar fi zbăvit dintr-o atâtea scârbe și cumplite primejdii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, lipsindu-mă de toate, cu durere stricție, apucă mai înainte, fierbinte folositoare, și al Tău ajutor dă-mi-l mie robului Tău, celui smerit și ticălos, care cu căldură caut sprijinul Tău. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, minunată-i cu adevărat acum spre mine, Stăpână, facerile de bine ale Tale, Fecioară, și milele Tale, pentru aceea Te slăvesc și laud și cinstesc multa și nemăsurata purtarea Ta de grijă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Viforul primejdilor mă viscolește, Stăpână, și valurile grijilor mă neacă, ci apucând mai înainte, dă-mi mână de ajutor, sprijinirea și părtinirea mea cea fierbinte, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Adevărată Născătoare de Dumnezeu, Te mărturisesc, Stăpână, pe Tine ceea ce ai pierdut stăpânirea morții, căci ceea ce din fire ești vie, din legăturile iadului către viață m-ai scos, pe mine care am căzut pe pământ. Mântuiește din nevoie pe robii Tăi, preasfântă Născătoare de Dumnezeu, că noi după Dumnezeu toți năzuim la Tine ca și către un zid nemișcat și folositoare. Ceea ce ești rugătoare caldă și zid nesurpat, izvorul mire și lumii scăpare, cu de adinsul strigăm Ție, Născătoare de Dumnezeu, Stăpână, vino de grab și ne izbăvește pe noi de nevoi, una ceea ce ești grabnică folositoare. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Unde dar voi găsi al sprijin, unde voi scăpa, unde mă voi mântui și care ajutor cald voi avea, clătinat fiind de scârpele și de valurile vieții, vai mie, spre Tine singură mă nădăjduiesc și îndrăznesc și mă laud și alerg către acoperământul Tău, mântuiește-mă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, râul cel dulce al milei Tale preacurată, care râurează cu bogate daruri pe preaticălosul și smeritul meu suflet, care arde în cuptorul ispitelor și al scârbelor, îl măresc, propovăduiesc și alerg la acoperământul Tău, mântuiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe Tine curată, pe Tine una, Fecioară neîntinată, Te-am zid nesurpat, scăpare, acoperământare și armă de mântuire, nu mă trece cu vederea pe mine păcătosul, nădejdea celor fără de nădejde, ajutătoarea neputincioșilor, bucuria scârbiților și sprijinul. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cum voi putea spune după vrednicie nenumărate îndurările Tale, o Stăpână care ca o apă pururea mea înconjura sufletul meu cel foarte scârbit, ci o a Ta purtare de grijă și facere de bine, care o am pierdut, nebunește ticălosul. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Din toate primejdiile și grijile și scârbele și neputințele și necazurile, mântuiește-mă, și cu puterea Ta și cu acoperământul Tău păzește-mă nevătămat din toate nevoile și de vrășmașii ce mă supără și mă urăsc pe mine, Fecioară, cu totul fără prihană. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Cu mulțumită stricție, bucură-te, Maică Fecioară, bucură-te, Mireasă Dumnezeiască, bucură-te, Dumnezeescule acoperământ, bucură-te, armă și zid nesurpat, bucură-te, folositoare și ajutătoare și mântuirea celor ce aleargă către Tine cu credință. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cei ce mă urăsc în deșert, săgeți și săbii și groapă au gătit și caute pe preaticălosul meu trup să-l rupă și doresc să-l pogoare în pământ și de la aceștia mai înainte apucând, mântuiește-mă prea curată. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ce dar de mulțumită îți voi aduce Ție pentru darurile Tale de care m-am îndulcit
și pentru bunătatea Ta cea nemăsurată, pentru aceea slăvesc, cânt și măresc milostivirea Ta cea negrăită către mine. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Norii scârbelor a acoperit ticălosul meu suflet și inima și întunecare îmi fac mie Fecioară, ci ca ceea ce ai născut lumina cea neapropiată, gonește pe aceștia departe cu suflarea dumnezeieștii Tale rugăciuni. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Mângâiere întru scârbe Te știu și bolilor, doctor, Te cunosc, și desăvârșit sfărâmarea morții și râul al vieții nedeșertat și tuturor celor din primejdie grabnică și fierbinte folositoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nu ascund adâncul milei Tale și zvorul minunilor celor nenumărate și fântâna cea pururea curgătoare cu adevărat a milostivirii Tale cele către mine, Stăpână, ci tuturor mărturisesc și strig și propovăduiesc și vestesc, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Înconjuratul m-au valurile vieții ca albinele fagurul Fecioară și cuprinzând inima mea urănesc cu săgețile durerilor, și să Te aflu pe Tine ajutătoare și zgonitoare și izbăvitoare prea curată. Nu avem alt ajutor, nu avem altă nădejde, fără numai Tine, pe Tine prea curată Fecioară. Tu ne ajută nouă că spre Tine nădăjduim și cu Tine ne lăudăm, ca să nu ne rușinăm că suntem robii Tăi. Caută cu milostivire ceea ce cu totul lăudată Născătoare de Dumnezeu la necazul cel cumplit al trupului meu și vindecă durerea sufletului meu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte, cuvinte și Duhule, trăime sfântă, curățește mulțimea păcatelor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Născătoare de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea păcatelor noastre. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, curățește toate fără de legile mele. Nu ne încredința pe noi folosințe omenești, preasfântă Stăpână, ci primește rugăciunea robilor Tăi, că necazurile ne cuprind și nu putem să răbdăm săgetările dracilor, acoperământ-ne am agonisit nicăieri la care să scăpăm noi pătimașii. Pururea fiind biruiți, mângâiere nu avem pe nimeni, fără numai pe Tine, Stăpână a lumii, nădejdea și folositoarea credincioșilor, nu trece rugăciunile noastre, ci le fă de folos. Nimeni din cei ce aleargă la Tine nu este rușinat, prea curată, Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând darul, primește dăruirea după cererea cea de folos. Prefacerea celor îndurerați, izbăvirea celor neputincioși fiind, Născătoare de Dumnezeu Fecioară, mântuiește cetatea și norodul, pacea celor din războaie, liniștea celor înfifurați, una folositoare a credincioșilor. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! De Dumnezeu Născătoare, ceea ce nesc cu lumina pe mine cel întunecat în noaptea păcatelor, luminează-mă Tu, fiind locașa luminii curat și fără prihană, ca să Te slăvesc cu dragoste pe Tine. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Acoperământ fi Fecioară și folosire și sprijin și laudă, mie celui golit acum de tot ajutorul, puterea celor fără de ajutor și nădejdea celor fără de nădejde, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu tot sufletul și gândul și inima și buzele, Te slăvesc pe Tine, îndulcindu-mă de darurile Tale cele mari, ci o bunătatea Ta și nenumăratele Tale minuni, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Caută cu ochiul Tău cel milostiv și cercetează dosădirea care o am și de cumplitele nevoie și de vătămare și de primejdii și de ispite izbăvește-mă cu nemăsurată mila Ta. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pentru milostivirea milei Tale, Fecioară, nu mă trece cu vederea cinstită pe mine cel înecat în furtuna valurilor lumești și dă mie mână de ajutor celui supărat de chinurile vieții. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Împresurări și necazuri și nevoi m-au aflat curată și primejdii ale vieții și ispite de pretutindeni m-au înconjurat, ci ajută-mi și mă sprijinește cu acoperământul Tău cel puternic. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Într-o furtun să Te aflu pe Tine, liman, într-o întristări bucurie și veselie și într-o boli grabnică ajutătoare și într-o primejdie izbăvitoare și într-o ispite folositoare și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, scaunul Domnului, cel în chipul focului, bucură-te, năstrapă dumnezeiască și de mană primitoare, bucură-te, sfeșnic de aur și făclie nestinsă, bucură-te, slava Fecioarelor și a Maicilor, podoabă și laudă.
Să lăudăm bine, să cuvântăm, să ne închinăm Domnului, cântându-i și preanălțându-l întru toți vecii. Pe Dumnezeu cel ce s-a preaslăvit în muntele cel sfânt și în rugă arăta lui Moise taina pururea Fecioarei, lăudați-l și-l preanălțați întru toți vecii. Înfricoșatul s-a tot auzul de nespus a lui Dumnezeu pogorâre, cum cel preanalt de bunăvoie s-a pogorât până și la trup, din pântece fecioresc făcându-se om, pentru aceasta pe preacurata de Dumnezeu născătoarea credincioșii umărim. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Către care alta voi scăpa curată, unde de aici voi alerga și mă voi mântui, unde mă voi duce și pe cine voi afla scăpare, pe cine fierbinte sprijin, pe cine scârbe ajutătoare, spre tine însă-ți nădăjduiesc, întru tine singură mă laud și spre tine îndrăznind am scăpat. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Mireasa lui Dumnezeu nu este cu putință a număra măririle tale și a spune adâncul cel neurmat al minunilor tale celor mai presus de minte, care pururea sunt desăvârșite, celor ce cu dragoste de cinstesc pe tine și cu credință ți se închină ca unei adevărate născătoare de Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în cântări de mulțumită slăvesc și cinstesc nemăsurată mila ta și puterea ta cea multă tuturor o mărturisesc, și facerile tale de bine care le-ai deșertat peste mine le propovăduiesc, le măresc și cu sufletul și cu inima și cu gândul și cu limba totdeauna, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Primește rugăciunea mea cea sărăcăcioasă și plânsul și suspinul, și lacrimile mele nu le trece cu vederea, ci mă sprijinește ca o bună, și cererile le plinește, că toate le poți ca o Maica Stăpânului Dumnezeu, și lui Atotputernic, numai de te vei uita spre a mea ticăloasă smerenie. O prealuminatelor Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi, surpe cu dreapta ta cea stăpânitoare și atotputernică, și celor ce sunt în necazuri le ajută, pe cea supliții mântuiește, și dezleagă din păcate pe cei ce se roagă ție, că toate le poți câte le voiești. Cuvine este cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, și a pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Pentru toți te rogi, ceea ce ești bună, care scapă cu credință într-o acoperământul tău cel puternic, că noi păcătoși și nu avem către Dumnezeu într-o nevoie și într-o scârbe, altă mijlocire, cei ce pururea suntem împilați de multe păcate, Maica Dumnezeului Celui Preanalt, pentru aceea cădem înaintea Ta, să ne izbăvești pe noi robii Tăi din toate primejdile, a tuturor scârbiților bucuria și a supriților părtinitoarea, a săracilor hrănitoarea, a străinilor mângâierea, a celor învăluiți adăpostirea, a bolnavilor cercetarea, al celor neputincioși acoperământul și sprijinul, toiag al orbilor, Tu ești prea curată, Maica Dumnezeului Celui Preanalt, ție ne rugăm, grăbește de mântuiește pe robii Tăi. Bucură-te, Fecioară prea curată, bucură-te, cinstitul sceptru al Împăratului Hristos, bucură-te, ceea ce ai crescut strugurele cel de taină, bucură-te, ușa cerului și rugul cel nearz, bucură-te, lumina toată lumea, bucură-te, bucuria tuturor, bucură-te, mântuirea credincioșilor, bucură-te, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor, Stăpână! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, lauda toată lumea, bucură-te, casa Domnului, bucură-te, munte umbrit, bucură-te, scăpare, bucură-te, ceea ce ești, sfeșnic de aur, bucură-te, prea curată, care ești slava creștinilor, bucură-te, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, Rai, bucură-te, masa cea dumnezească, bucură-te, biserică, bucură-te, năstrapă de aur, bucură-te, bucuria tuturor. Pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi din blestem, pe stăpâna lumii cu cântări să o cinstim, pentru păcatele mele cele multe mi se îmbolnăvește trupul, slăbește și sufletul meu, la tine scap ceea ce ești cu dar dăruită, nădejdea celor fără de nădejde, Tu mi-ajută. Stăpână și Maica Izbăvitorului, primește rugăciunile nevrednicilor robilor Tăi, ca să fii solitoare către Cel ce s-a născut din Tine. O, Stăpână a lumii, fii mijlocitoare! Mute să fie buzele păgânilor celor ce nu se închină cinstite icoanei Tale,
cele izugrăvite de preasfințitul apostol și evanghelist Luca, ceea ce se cheamă povățuitoare. Milostivă fi mie smeritului, că afară de tine altă năzuință nu știu, cel ce sunt plin de tot felul de păcate, miluiește-mă, nădejdea creștinilor. Cântăm cu o sârdea cu cântare, cu bucurie, ție cele întru tot lăudată, Născătoare de Dumnezeu, cu mergătorul înainte și cu toți sfinții, roagă Născătoare de Dumnezeu ca să ne miluiască pe noi. Toate oștile îngerilor, mergătorul înainte al Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu Născătoare de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuim noi. Ceea ce singură ești bucuria celor scârbiți și părtinitoarea celor ce se nedreptățesc, mângâiere celor ce plâng și ajutor celor neajutorați, cercetare celor neputincioși și acoperământ și sprijin celor ce se chinuiesc, liman celor ce se învifurează și toia gorbilor, povățuitoare celor rătăciți și scăpare tare celor din nevoi, Născătoare a lui Dumnezeu cu totul fără prihană, ia aminte la această ticăloasă și netrebnică rugăciunea mea pe care o aduc ție într-o înghesuire a inimii, și mă slobozește de viforul cel rău al gândurilor. Izbăvește-mă pe mine de somnul cel greu care mi s-a piricinuit mie din lenevire și depărtează de la mine trândăvia cea cumplită, izbăvește-mă de tirania cea amară a dracilor și mă răpește de la obiceiul cel rău al patimilor. Și precum știi, mântuiește-mă pe mine nevrednicul robul tău, cel ce întru tine după Dumnezeu mi-am pus nădejdile mântuirii mele. Dă mie prea curată cu sârdie să fac poruncile Fiului tău și Dumnezeului nostru, și să păzesc totdeauna așezământurile Lui cele mântuitoare, și mă întărește ca cu cuget priveghetor și cu minte deșteaptă să întâmpin slavosloviile Lui cele bine primite, că ție pricinuitoarei bunătăților și ajutătoarei nădăjduindu-mă aduc această cerere, deci să nu cad din nădejdea cea către tine prea curată, nici să mă întorc smerit și rușinat, ci să aflu prin tine de Dumnezeu dăruită stăpână de grab sfârșitul cererilor mele, ca totdeauna ca pe o ajutătoare tare a noastră, a păcătoșilor și împlinitoare a cererilor mele, să te laud și să te slăvesc pe tine, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.